Despre alegeri vreau să vă spun că astăzi, în momentul acesta vin de la Piatra Neamț, unde am fost repartizat de Biroul Permanent Național să veghez, să zic, la buna desfășurare a alegerilor interne. Sunt vicepreședinte pe regiunea Nord-Est, am avut în analiză toată această regiune, toate cele 6 județe. Vă pot spune că în cadrul celui mai democratic mod de a alege candidatul intern pentru candidatura la prezidențiale din 2016 are Partidul Democrat Liberal și vreau să vă spun că un număr de 22.000 de pedeliști astăzi au venit la vot și au exprimat votul în proporție covârșitoare în favoarea candidatului Cătălin Predoi, adică undeva la 20.000, la 88%, vreo 10% procent Gheorghe Falcă. Cred că se va mai echilibra, să zic așa, având în vedere că mai sunt încă 7 regiuni. Aici, în zona noastră, în regiunea de Nord-Est, Cătălin Predoi a fost de mai multe ori și a expus intenția de a candida la prezidențiale. Cred că lucrul acesta a contat foarte mult și mă refer aici în municipiul Suceava și în județul Suceava, pentru că, știți, l-ați avut alături și la sărbători importante în vara aceasta, a fost cel puțin de vreo 3-4 ori. Lucrul acesta cred că a și contat pentru că a reușit în mai mare măsură să convingă poporul pedelist să-l voteze.